Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Da, ăsta mi-e skin-ul. Cretid. Hop, hop, nu am. Deja astea. Hai. Pero Attack the mark. Someone has been here. Get in the car. da, am fac niște setări, nu mă băgați în seama, nu. Unde setările? Aha, setări, control. Top. Hard. Soft. Public disable. Așa, bun. Scuzați-mă, dar am sunat un pic mama. Așa. După. Nu știu cum mine parcă, da, mine de asta deagheaba. Iar facuin, că-s bun la PUBG. O să mai postăm și stand-up din când în când, dar nu știu când o să mai postăm. Uite acum. Dacă vă interesează cum mă cheamă Silviu Băuțan BM, trebuie să mă cheme Silviu Băuțan BMW BMW și uite dracu, jump. Pun și niște faze pe TikTok, Silviu Băuțan sau Silviu Băuțan, cum vreți. Am o poză cu unghiul ăsta. Minta naibii.
Degeaba am tras. Dragoș, îl rog pe celălalt, din maiul celălalt, dar nu te gândește, nebundește. Am luat chiar dacă nu, așa se mai de chinuit. Ia pe asta. Foc. L-am luat. Ai văzut? Ați văzut așa și face. Dar nu are șanse că să aici partidele astea tău, cum a zis tu. Și aici decid, că poți să și tu decizi, că de acolo se luau voturile de stat și tu totul. Parlamentare și normal că e așa. Că noi degeaba votăm noi, că tot voturile noastre tot pentru geamul. Că votăm de așa, tot pentru ele, tot pentru geamul. Da. Băi, găsesc mult că pot găsesc că sunt fantisate. Aici am avut ok, nu? Da. Deci eu m-am dus încolo, am ocolit și am venit aici. Zicea degeaba. Dă-i gura. Deja 8 minute. Habar n-am cum au trecut astea 8 minute, dar trec. Am level 6 către 7. Am numai un kill pe meciul ăsta. Dacă nu e la partidul și conduce județul. Uite ce se întâmplă. Nu numai nu. Nu numai nu. Că zicem noi că Marin, la toate comunile ce nu pot la PSD și la PDL, sunt comunitori de pome. Ajungi mai de curul lor. Că le trimite controle, le trimite și aia și nu pot face absolut nimic. Ori proiectul să aprobă lumea să merge la PSD și la Dracu de la Sfântă, de la atâtea de prost să fie lumea că se dorește să vede. Ce se întâmplă, da? Scuzați bălăția de pe fundal, dar a venit un vecin până la mine. Ia, pe ăsta le iau pe capot. Hopa, mort. Așa, mă. Eu am elemental 2 oameni. Hehehe. Dar bună ori e. Liceu la Marină, la medicină, au trecut în mâna lui Negean. Asta nu i-o dat. Am văzut eu cu ușii negri, am decât timpul la spital, mai de 20 de ani aici. Am văzut ce făcea cu elevii, o dus că stau în public, și să fie tatăl și mașina. Nu. Așa e o spune în public. Așa îți blochează cu ești, era Nu. așa. Atunci acum. Noi nu. Păi,
Dar, Alex, nu înveți, te las repetent, te fac de rușine. Poți să ai tu 10 la tăie și nouă, eu te fac de rușine cu matematică. Dacă nu înveți la matematică. Da. Ce te faci? Te treci de 6 ori. Da. Păi nu cu matematica. O trecut, nu zice că nu a trecut, o trecut. Băi, nu-i problema, e problema că vezi că se anumite lucruri socotii acum în bărții. Nu mă ai. Și geometrie, și trigonometrie, și mama codii, câte? 9 și... Aici o sporeta și la... Că vine în clasă. 9 și matematica la 4, 80 și nu știu. Dar nu e bacul, Alex. Nu e bacul la matematică. Poți să și tu bun la astea la alte, că nu e care și din matematică. Nu mai este. Nu. Nu învață. Învață că nu mai este învață. Nu învață că nu mai este școală și atunci nu vreau bacul să și tu. Că nu toată lumea nu vine și bacul. Vai, Doamne! Omorăm, Doamne! Oamenii ne omorăm efectiv, da. E fix aici. Dacă ar veni mai repede, perfect. O, măcar-i dracu. Nu-ți bine. Nu-ți bine. Aterizat aia. Nu e atâta de meseria și ăsta, e foarte. Da, politician, mie eu plăcut de el. Este lucruri care au fost bune, plăcut adevărate. Și cu copii. Avem copii foarte buni. Păi nu contează că e la... Bă, unde dracu aterizat? Nici vai nebunus, Doamne. Dai la numai la bustițe. Aici ai la Sân George, nu le dai că învață și eu 10. Că nici de 10 profesorul că nu învață. Că la un băiat care nu învață, nu-i dai 10. Care nu învață, îi dai 7, 8, ca să fie. Că are tată pe lucrucini. Dar un copil care e făcut de 10, din nou, așa, că nu... Care poți mai de unde dă? Ce așa nu De ce să nu dai și la Sân George? 5 bucăți. Dacă le dă la aici la alta, de la Sân George, că e foarte bun băiat, ce la Sân George? Și liceul de Sân George, e tu că fac pana la nenea. Îmi pun Altix. Mamă. Dar după ce ne duce mai este generația asta, Treceam pe treia. Fugi. Fugi. Dai energie de lucru. Hai că altă treabă acum. Au! Cred că nu mă nimerește, fraierul. e la 40, 4 și la 45.
X8. Bani, noi, mașini lăsate, eu, parc, de comodă. Nu crede că e mă rog. Văzutai tu? Cam așa se. Scoce dracului scop. Nu, ciuci. La sport, la psihologic, la vizitile, nu știu ce vizite care au făcut la Cluj, la spitalul militar. Și acolo a rămas două. El și încă unul. Dintre trei. Unde este dau să-mi bag? N-ai voie, dar este, dacă puși, se te oprește să vezi. Gata. Ai stat. Am 9 kiluri, bă. N-ai, bă, 9 kiluri. Dar ai ce-am zis și eu, pe acolo. Era cogit, era cam dintre ultimii. Când ai concursul la vizită, nu se lasă de la la ultimele 4 turci, ca. Pune jos, pune jos. Pune scopul. Ultimele 4 turci, intra și 1, intra și 2, intra și 3, intra și 4, intra și 5, intra și 6. Să duce, mă, face Alex, face nici mea. Și ajunge a doilea, mă. Nu, face așa cum vă zic, doamnă, face acolo. Și nu a făcut ca ăștia, prin lichiță și traseul și mețea, nu știu. Ce? L-am văzut, tot-o făcut. Dar eu m-am spărat acolo la traseu și ăla de cărat omul, de duc, de venit, de... Bă, dar eu e drag. Nu găsesc, efectiv, nu Nu l-a primit, nu l-a primit, mă. Îndopat. Care a făcut la turci, care nu l-a primit. La spitalul militar. Am zis eu. We're the best. Și mai fac dans. N-am știut, n-am făcut pe zi, acolo n-am avut. Că mi pare că și eu, n-am făcut să fie pe... Ce te-a spărut? Și pe pasagrină, trebuie să fac aici. Și cu pasagrină aici, doamne, știi? Deci 11 kg, vă dați un pic seama, 11 kg, două, în 17 minute de meci. Deci 16 jumătate. Level 8 în Cațaș. Cațaș House-ul level 8.
Ranked. Ranked. Che bene. Vedere ne voglio sfida, non si parla. Così. Deci îmi plăcea de PUBG. La nebunie. Mă pun pe această perioadă. PUBG numai că trebuie să mă duc acolo. Dar 3 meciuri mai pot. Sunt în stare. Basic. Added all sand. Angel. Atâția adaug la prieteni. Ok. Mamă, 5. 5 ore, 5-6 de minute și 51 de secunde. Go. Wow. Nu fac și asta, de ce nu? E rară. Nu fac. Weekend. Ce-am bronz 3, mâncați sufletul tău, am bronz 3 și apoi fac argintul. V-am pupat, poate mai încolo facem și un stand-off. Continuăm cu un stand-off, că am promis că fac level 30 alături de voi. Level 29 și ceva. Mă la Battle Pass să vedem ce primesc eu la level 30. Dacă primesc iară boxuri. Nu dai, mai dai un pic cu așa. Avas. Cred că e acolo pe pat, uite câte aparete. Așa, mă. Trebuie la vas. Quando ti lì, la retta, si duce tutta. Aici, acolo. Da, senti, no, se gestisco, vinci, io fare. No, sono dei cose. Se è, după ce ori de ne. Deci da, 29 level. No, bine. În sfârșit sunt singure în casă. Putem vorbi ce vrem. Să joc Ice Race. Joc Ice Race, îmi place. Și aici fac și level mult. Da, pe PUBG a fost cel mai frumos. Un match de 17 minute am dat în continuu. Nu. Deci mă bag la terorist. Aici cu minigunuri. E simplu, frumos. Este deja la bună de mâncați așa.
Țărul tău este deja la burgeri. La bughi. La hamburgeri. La guli. Mani macaroni mort. Mort. Am făcut 2 de shotgun. Are AVP-ul. Bă, da, are sugar shotgun. Am făcut rost de burgeri. Am P90, nu mă țin de nimic. Am vector. Este killer simplu. Masuka nahoi. Matsuka. Nu am nicio geam. O mamă, ce sat să-mi ba piciorul. Ăsta e OP, shotgun. Shotgun e cel mai OP în cață. Pot avea toate armele. Amaca, gata. Nahui. Suga biet. Suga nahui. Dar care dracu nu stă în loc? Care dracu om? Acel om care nu stă în loc. Nahui. Bliet, nahui. Aha, că mă aștept aici. Suga nahui, bliet. Bliet, nahui. Bă, da, dă-l dracu. Cum a văzut acolo, mă? Oricum, când te văd. Am fost pe pe penultimul loc. Da. Dacă atâta s-a putut, atâta s-a putut. Am promis că fac level 30, dar nu am putut încă. Pachi. Da, mi-a copiat numele. Așa, bun, am revenit. F-a dus până la baie.
acolo. Нахуй, блядь. Ау, ау, ау. Ха-ха. Нахуй, блядь. Нахуй. Накоиться. На la coiță, na la coiță. Na la coiță, na la coiță. Na la coiță, na la coiță. Știu, deja nu mai pot mâncați așa. Hehehe. E, bă. Când joci cu cap cu mâini, spune să le dai. Și mereu arma. Нахуй, блядь. Сука! Iară pe penalti în loc pe fătăți, na. V-am pupat, la revedere, vă.